Vă binecuvântez în numele Domnului la această sărbătoare, frați, surori, iubiți ascultători. Dorim ca Domnul să ne umple inimile de prezența Lui prin Duhul Sfânt și să ne aducă multă bucurie și o nouă dinamică spirituală. Să ne rugăm lui Dumnezeu. Doamne, îți mulțumim, Tatăl nostru, prin Domnul Iisus și prin Duhul Sfânt, pentru această măreață zi de sărbătoare. Îți mulțumim, Doamne, că ai împlinit promisiunea trimiterii Duhului Sfânt. Îți mulțumim, Doamne, pentru lumina, pentru puterea, pentru călăuzirea Duhului Sfânt. Doamne, dorim ca inimile noastre să fie umplute și în clipa aceasta de lumina și puterea și călăuzirea Duhului Sfânt. Te rugăm, Doamne, ajută-ne să ne bucurăm de dinamica Duhului Sfânt în lucrarea de propovăduire a Evangheliei. Te rugăm, Doamne, și astăzi să cercetezi multe suflete prin Evanghelia Ta. Și am vrea, Doamne, ca viața care vine prin Domnul Iisus și prin puterea Duhului Sfânt să fie beneficiul tuturor ascultătorilor cuvântului Tău. Doamne, te rugăm să ne cercetezi și să ne deschizi mințile și inimile pentru prezența Ta și pentru Evanghelia Ta. Amin. Vom citi cuvântul lui Dumnezeu în această minunată sărbătoare a pogorârii Duhului Sfânt, așa cum îl găsim scris în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 2, de la versetul 1 la 21. Să luăm aminte la cuvântul lui Dumnezeu. În ziua Cincizecimii erau toți împreună în același loc. Deodată a venit din cer un sunet ca vâjitul unui vânt puternic și a umplut toată casa unde ședeau ei. Niște limbi ca de foc au fost văzute împărțindu-se printre ei și s-au așezat câte una pe fiecare din ei. Și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au început să vorbească în alte limbi, după cum le dădea Duhul să vorbească. Și se aflau atunci în Ierusalim iudei, oameni cucernici din toate neamurile care sunt sub cer. Când s-a auzit sunetul acela, mulțimea s-a adunat și a rămas încremenită, pentru că fiecare îi auzea vorbind în limba lui. Toți se mirau, se minunau și ziceau unii către alții: toți aceștia care vorbesc nu sunt galilieni? Cum dar îi auzim vorbind fiecăruia din noi în limba noastră în care ne-am născut? Parți, mezi, elamiți, locuitori din Mesopotamia, Iudeea, Capadocia, Pont, Asia, Frigia, Pamfilia, Egipt, părțile Libiei dinspre Cirene, oaspeți din Roma, iudei sau prozeliți, cretani și arabi, îi auzim vorbind în limbile noastre lucrurile minunate ale lui Dumnezeu. Toți erau uimiți, nu știau ce să creadă și ziceau unii către alții: ce vrea să zică aceasta? Dar alții își băteau joc și ziceau: sunt plini de must. Atunci Petru s-a sculat în picioare cu cei 11, a ridicat glasul și le-a zis: bărbați iudei, și voi toți care locuiți în Ierusalim, să știți lucrul acesta și ascultați cuvintele mele. Oamenii aceștia nu sunt beți, cum vă închipuiți voi, căci nu este decât al treilea ceas din zi, ci aceasta este ceea ce a fost spus prin prorocul Ioel. În zilele de pe urmă, zice Dumnezeu, voi turna din Duhul meu peste orice făptură. Feciorii voștri și fetele voastre vor proroci, tinerii voștri vor avea vedenii și bătrânii voștri vor visa visuri. Da, chiar și peste robii mei și peste roabele mele voi turna în zilele acelea din Duhul meu și vor proroci. Voi face să se arate semne sus în cer și minuni jos pe pământ, sânge, foc și un vârtej de fum. Soarele se va preface în întuneric și luna în sânge, înainte ca să vină ziua Domnului, ziua aceea mare și strălucită. Atunci, oricine va chema numele Domnului va fi mântuit. Amin. În ziua
Cincizecimii. Ucenicii erau toți împreună în același loc. Era unitate spirituală, o unitate de timp și o unitate de loc. Această unitate de loc, din nefericire, este afectată astăzi prin situația specială în care ne găsim și aș dori să ne regăsim la sărbătoarea Pogorârii Duhului Sfânt într-o unitate spirituală prin care să fim înălțați duhovnicește. Ziua Cincizecimii a coincis cu o mare sărbătoare romană, o sărbătoare a florilor, în special a trandafirilor, sărbătoare care dorea să exprime frumusețea și bucuria vieții. Sărbătoarea Pogorârii Duhului Sfânt este denumită și Rusalii, termen care vine de la cuvântul latinesc rosa, care înseamnă trandafir și care face legătura cu acea sărbătoare a florilor. În lumea lui Dumnezeu nimic nu este la întâmplare. Prin faptul că Pogorârea Duhului Sfânt a coincis cu această sărbătoare păgână, descoperim un principiu, și anume că în tiparele religiei păgâne Dumnezeu a turnat adevărul său. Viața a devenit cu adevărat frumoasă și plină de o adevărată bucurie la Rusalii. Un alt exemplu care sprijină faptul că în tiparele religiei păgâne Dumnezeu a turnat adevărul său este ziua Duminecii, care era ziua de închinare la zeul soare. Chiar și până astăzi, vorbitorii de limbă engleză numesc duminica Sunday, ziua soarelui. Ziua întâia săptămânii, duminica, este ziua Domnului, Dominis Dia. Este prilejul de închinare la adevăratul Dumnezeu, care prin Domnul Iisus s-a întrupat, a locuit printre noi plin de har și de adevăr, a murit, a înviat și s-a înălțat la cer. Și într-o zi ca astăzi a trimis Duhul Sfânt. Ziua Rusalilor e inspirată de frumusețea florilor. Imaginea este sugestivă a acestei sărbători păgâne, dar Pogorârea Duhului Sfânt a venit ca viața într-adevăr să fie frumoasă și plină de adevărata bucurie care vine de la Dumnezeu, care aduce împlinirea destinului uman. Nu pot să nu mi-aduc aminte, în această minunată zi de sărbătoare, de cugetarea cu care își începe cartea sa de cugetări istoricul și gânditorul Nicolae Iorga. Această cugetare spune: veselia e ca mirosul florilor. Ea nu se înalță din suflete veștede. Fie ca, prin Duhul Sfânt, prospețimea Evangheliei să aducă binecuvântare peste noi toți. Mesajul pe care Dumnezeu mi l-a pus pe inimă pentru această sărbătoare a Pogorârii Duhului Sfânt l-am intitulat Semnificația sărbătorii Rusalilor. Sărbătoarea aceasta este ziua când se întâmplă extraordinarul. E ziua când Dumnezeu împlinește promisiunea trimiterii Duhului Sfânt. Mântuitorul a spus: nu vă voi lăsa orfani. E extraordinară această zi a împlinirii promisiunii trimiterii Duhului.
sărbătorim că a treia persoană din Trinitate s-a mutat în noi și noi am devenit temple ale Duhului Sfânt. Ce lucru extraordinar, ce măreție, ce împlinire, ce destin. Un alt lucru care subliniază faptul că sărbătoarea Rusalilor, în sărbătoarea Rusalilor se întâmplă extraordinarul, este faptul că aniversăm, sărbătorim nașterea bisericii, care în fond este cel mai extraordinar lucru. Duhul Sfânt, revărsat la Rusalii, este același Duh care la creație s-a ocupat de haosul primar, a făcut ordine și a adus viață. Numai Duhul Sfânt poate face ordine și poate aduce viață în întunericul și haosul ființei umane căzute în păcat. Ce minunată este această zi când se întâmplă extraordinarul. De asemenea, vedem semnificația sărbătorii Rusalilor și în faptul că sărbătoarea aceasta este ziua când diversitatea devine unitate. Noi oamenii suntem diferiți. Fiecare ființă umană este un unicat. Într-un mediu păcătos, diferențele ne pun în conflict, ne dezbină. Frumusețea bisericii este în unitate și diversitatea posibilă prin Duhul Sfânt. Fie ca Dumnezeu să ne ajute să ne bucurăm că suntem membrii Bisericii lui Hristos și Dumnezeu să facă ca prin puterea și lucrarea Duhului Sfânt diversitatea să aducă acel farmec al funcționării bisericii prin puterea lui Dumnezeu manifestată prin Duhul Sfânt în viețile noastre. Sărbătoarea aceasta a revărsării Duhului Sfânt este a treia etapă în manifestarea revelației progresive. Vechiul Testament prezintă lucrarea Tatălui, e manifestarea Tatălui. În Noul Testament e prezent Domnul Iisus. Prin întruparea sa e manifestarea lucrării Fiului și a Duhului Sfânt. Iată, în această revelație progresivă a lui Dumnezeu, vedem lucrarea Dumnezeului triunic. Suntem în această perioadă a lucrării Duhului Sfânt și dorim ca Dumnezeu să ne umple viața, Dumnezeu să ne facă activi pentru slujirea Evangheliei și a lucrării sale prin puterea Duhului Sfânt, prin această manifestare a puterii lui Dumnezeu prezente în noi ca temple ale Duhului Sfânt. Un alt lucru ca semnificația sărbătorii Rusalilor este faptul că această sărbătoare este ziua când Evanghelia capătă viață. Odată cu pogorârea Duhului Sfânt, Evanghelia devine reală, pătrunde, mișcă inimile ascultătorilor care reacționează la Evanghelie. Evanghelia devine reală și prezentarea Domnului Iisus Hristos prin Evanghelie devine atât de reală încât cucerește inimile multor ascultători. Realitatea Evangheliei prin puterea Duhului Sfânt îi pune în uimire pe ascultători. Așa ne spune textul pe care l-am citit, că ascultătorii toți se mirau, se minunau și ziceau unii către alții: toți aceștia care vorbesc nu sunt galilieni? Puterea Evangheliei prin Duhul Sfânt
aduce uimire, mirare. Dar Evanghelia prin puterea Duhului Sfânt străpunge inimile ascultătorilor. În versetul 37 din capitolul 2 spune, după ce au auzit aceste cuvinte, i-au rămas străpunși la inimă. Evanghelia prin puterea Duhului Sfânt străpunge inima ascultătorilor. Ce încurajare pentru noi toți, pentru predicatorul Evangheliei și pentru fiecare creștin chemat să mărturisească și să mărturisim împreună Evanghelia lui Hristos și să o ducem până la marginile pământului. Dumnezeu să ne călăuzească prin Duhul Sfânt pentru acest lucru. Evanghelia aceasta devine reală și străpunge inima ascultătorilor care încep să fie interesați de mântuire. Fraților, ce să facem? Spune același verset 37. Găsim această întrebare în același verset 37 din capitolul 2 din Cartea Fapte de Apostolilor. Faptul că Evanghelia devine reală, ascultătorii înțeleg insuficiența religiei lor fără de Hristos. Deși acești oameni veniți la Ierusalim din diferite neamuri, parți, mezi, elamiți, locuitori din Mesopotamia, oameni cucernici, dar aceștia înțeleg insuficiența religiei lor fără Hristos. De aceea spun, fraților, ce să facem? Evanghelia reală, Evanghelia prin puterea Duhului Sfânt arată că religia fără Hristos este una zadarnică. Deschide perspectiva, deschide inima, Evanghelia reală prin puterea Duhului Sfânt spre această nevoie imperativă a mântuirii sufletului omenesc. Primirea lui Iisus Hristos în viața celora care doresc mântuirea și viața eternă. De asemenea, Evanghelia reală este un miracol asupra minții. La întrebarea celor străpunși la inimă, fraților, ce să facem? Petru le-a răspuns, pocăiți-vă. Pocăință înseamnă schimbarea minții, a mentalității. Vine din grecescul metanoia. Ori Evanghelia este miracolul asupra minții. Evanghelia schimbă paradigma, gândirea, perspectiva omului. Ori pogorârea Duhului Sfânt, puterea, lumina Duhului Sfânt face Evanghelia reală, Evanghelia capătă viață și devine un miracol asupra minții. Sigur, în același timp, păcatul devine dureros, i-au rămas străpunși la inimă. Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, lucrează într-o salvare a sufletului uman prin perspectiva aceasta a lui Dumnezeu asupra vieții, asupra păcatului, asupra morții, asupra destinului veșnic. Așadar, Evanghelia prin puterea Duhului Sfânt străpunge inimi, schimbă minți și oamenii înțeleg că nu doar a fi religios este suficient, ci suficiența religiei este Iisus Hristos, Domnul nostru, care a fost mort, a înviat și este viu în vecii vecilor. S-a înălțat la cer și într-o zi, ca astăzi, a trimis Duhul Sfânt. Puterea Duhului Sfânt, o Evanghelie reală, a făcut ca în ziua de Rusalii
3.000 de suflete să primească pe Domnul Iisus Hristos ca mântuitor personal. Viața lor a devenit cu adevărat frumoasă. Bucuria și adevărata bucurie le-a umplut sufletele. Viața, și acum parafrazez cugetarea lui Iorga, care spune: veselia e ca mirosul florilor, ea nu se înalță din suflete veștede. Bucurie, adevărata bucurie, este ca mirosul florilor, ea nu se înalță din suflete veștede. Fie ca prospețimea Duhului Sfânt, puterea Duhului Sfânt, realitatea lucrării Duhului Sfânt, realitatea Evangheliei prin determinarea Duhului Sfânt să aducă pentru noi toți adevărata frumusețe și adevărata bucurie a vieții, perspectivă care aduce fericirea atât în vremelnicie cât și în veșnicie. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți cu viață veșnică în Domnul Iisus Hristos, prin Duhul Sfânt. Amin.